că nu ai somn, de fapt nu vrei să dormi. Încerci să îmi explici prin cuvinte, însă dragostea nu se explică, ea se simte. Am înțeles că ai deja pe altcineva și dacă trebuie să plec, eu plec. Dar nu uita că amintirile rămân indiferent de ce-ar urma. Pot să rup și pozele, le vei lipi înapoi cândva. Dar cel mai rău mă doare faptul că mă doare încă. Mă doare faptul că credeam că ne iubim și spun că speranța că te întorci mă ține tare ca o stâncă. Mâna dreaptă o țin în falcă, poza ta în mâna stângă. Deși stăm aproape acum, calea e lungă.